Mică spațiu, bravo! Mateo! Bravo! Ne așezăm în teren, Filip! Coboară și tu! Nu, în centru acum! Scoată de acolo! Bravo, Ryan! Scoată din aglomerație, prea ușor! Bravo! Hai să plimbăm mingea, da? Hai, Ruti! Hai, Mateo! Bravo! Răbdare, Darius, ia ai răbdare. Eu zic să ai Corect. răbdare, tu nu înțelegi. Peste el, Dinu, peste el, accelerează Filip! Atât! Atât acolo! Hai, Ruti! E singur, Matei, gândește. Ia vezi. Hai sus! Căline intră în centru, Căline! Bravo! Schimbă! Schimbă! Fără faul. Hai, ia vezi, pleacă Ryan. Până la poartă, Băi, viteză, Dinu! viteză, Sânge în centru, viteză. Patrick! Ieși, ieși! Bravo! Bravo! Ryan! Hai sus! Ryan! Alex, Ce mulțumesc. faci? Din rotarul, primește rotarul, dă-i, urcă cu ea! Cazi la picioarele. Dar nu mai scăpa de ea! Că nu-ți face nimic! Ieși în el! Bravo! Mateo! Mă poziționez aici, lângă poartă! Matei, joacă tu pe stânga, lasă-l pe Adem pe dreapta. Primește Roti, dă-i-o! Urcă cu ea! Ei, Mateo! Preluare, la margine, Filip! Hai mai aia de mângâiele aici, aia de mângâiele. Bravo! Ieși în el, Dinu! Hai, Filip! Darius! Băi, de ce stau pe loc, mă? Pune mâna și aleargă! Bate-te, bagă-l, bagă-l pe Adem. Urcă acolo, că e locul tău, Filip! Vino aici, Mateo! Acolo, Roti, acolo, lasă-l! Așa! Bravo! Urcă că ai spațiu. Coboară, Ia vezi Mateo! ce- Gândește, gândește, tu gândești. Bravo! Ieși! Ryan, ești pe lângă joc, iar. Nu simți deloc. Dă-i-o că a venit. Băi, Darius, dacă îmi triplezi, ne supărăm. Dublează-l! Da! Hai! Băi, Ryan, bă, băiatule. Nu-i mai da poarta, Ce e asta? Ce e asta? Patrick, la bară! Pereche! Filip! Hai! Bravo, Matei, bravo. Călin, Ryan, ieși în ce el. șut e ăsta, bă, băiat? La margine, Roti! Primește la margine, Roti! Mai repede, Călin! Pas! Băi, ce șuturi dați! Băi, Ryan, ia-o bă și înapoi, plimbați mingea! Ia aveți filipinezul! Haide! Atac acum! Hai, Pat! Bravo, urcă, Călin! Dă-i-o! Bravo, Călin! Hai, Dinu! Urcă cu ea! Bravo! Ieși în el! Bravo, Patrick, ieși în el! Ia-o bă înapoi! Mateo, tu! Bă, Eric! Bă, Eric, luați-o bă și înapoi, nu mai spre înainte! Nu mai stai, că mai avem la zi. Haide sus să recuperăm mingea! Haide! Ei. Faul la portar, domn arbitru! Darius, iar zici bă eu și mingea în poartă, Darius!
Darius, de câte ori trebuie să faci să greșești? Acum! Cal, mai sus, mai sus! Fiecare la locul lui. Roti, al trece din fața ta, atât. Plimbați mingea! Roti, și Filip, Ia vezi, și ce Filip. este liber. Ia uite, Mateo! Șoră, Asta e, mă, ia-te, copile! ia-te. Și Băiate, fă-l în centru, că de-aia joacă mijlocaș central. stânga, Filip, că tu trebuie să fii acolo să ataci. Așa. Dinu! Fii cu el! Bravo, dă gol, dă gol. Bă, Eric, gol, peste el, Eric. Urcă, mă, că ia. Ia vezi, Filip Ines! Uite, mă, Eric, noi ratăm, Eric. Wow! Dă-i, bă, peste Bravo, Eric. bravo, amândoi! Bravo, copii! Mateo! Vezi dacă mă duc. Urcă, bine! Ia-i locul lui Rotaru, Călin! Călin! Dai, Ryan, sus. Rămâi în centru acolo, atât, pe Dai, respingere! bă, sus, la jumate, că Roti! te pe teren. Acum! Iar nu poți să alergi. Nu poți. Uite, Roti! Băi, Ryan, ai avut meci, mă, iar de dimineață? Păi și atunci? Nu poți să alergi. Adem, ești fundaș, bă. Roti, pleacă odată Adem. cu mingea! Ești Căline, rămâi în fundaș, centru! Adem. Bun, Filip ia mingea și bate! Filip ia mingea și bate! Dinu primește! Bravo! Bravo! Schimbă Călin la margine! Schimbă! Da mai tare pasul, Căline! Roti direct! Așa, mă, Rotare! dă. După el, Mateo! Dă-i gol! Intră în centru, Dă-i Călin! gol! Ieși! Diagonală! Gol. Bravo, Ryan! Margine! Ce ești, avocatul? Pleacă Hai, Filip! bă, mai Urcă sus. cu ea și dă-i! Stefane, urcă mai sus, hai! Rotaru, bravo! Urcă cu ea! Hai. Urcă! Ia-i locul, Hai, Călin! Ryan, ia-i mingea, Ryan! Așa! Hai, Ryan, Așa, ia-i mingea, Călin! Ryan! Așa, du-te în viteză! Și vezi că-ți deschide! Atac! Bravo, n-are nimic, Rotare! bravo! Îl fac cu, nu fac gol! Așa. Nu merge cu 3 în spatele meu! Dă-i drumul la pas! Dinu, dă-i-o! Urcă cu ea! Toată lumea sus! Urcă, Călin! Așa, mă, copile, bravo! Fă preluare, Ștefan! Ah, bravo! Eric! Cu latul, cu latul! Te mai arunci și pe jos, aiurea! Pleacă Dinu! Și Filip, vezi că ai în spate! Bravo, urcă cu ea! Răbdare, răbdare! Mateo urmează, se joacă înapoi! Patrick la tine! Bravo. Patrick! Atacă! Păi, de mine și de... Băi, Darius, ce le faci, bă? Rotare, nu mai ține spatele tău! Ieși! Alex! Așa pe Băi, care Darius, am mă trezesc, bă! Și dă Călin! Preluare și urcă la margine! Pleacă Patrick! Urcă cu ea! Și eu lucrare are și ăla, nu pot să-mi dau seama, frate. Poate să înțelege cum fac eu altfel. Schimbă! Schimb! Bravo! Haide, urmărești! La tine, Mateo, gaură! Bravo! Bravo, amândoi, ia-o în brațe! Băi, Matei, hai mă mai sus! Puneți mâna și alergați! Haide! Hai, Călin, că e singur, Să nu iasă de acolo! Să nu iasă! Bă, dar e om lângă el, mă, Alex! Să nu iasă, Eric! Mă, aici! Hai, Filip! Bagă corpul pe mare! Așa! Nu mă las! Patrick Portaru! Patrick Portaru, acum! Bravo, Darius! Mateo, la tine! Nu-i nimic, Ade, n-are nimic! Nu-i nimic, Ade! Dă-i! Bravo! Pas bun, Nu, Darius! coboară! Pas bun, Darius! Bravo! Bravo, Matei! Urcă-mă, ia-o! Bravo, dar mai Mateo, tare! preluare, urcă Bine cu ea, gândit, urcă! dar mai tare! Urcă! Ryan, haide mă și Ia ești uite-te la lângă joc, bă! Cum o viteză pe lângă? Joc! S-a oprit acolo. Patrick! Nu, că
Călin, tu cobori! Nu merge, Patrick, că n-am putere de acolo. Urcă cu ea mai mult. Centrul rotar, Nu nu dai lui, coboară. nu mă interesează, nu dai lui. Uite că ți-a venit Ia vezi, acasă. Dinu! Urcă, bă, urcă viteză. Hai, Mateo, cu el cobori! Bravo, urcă! Băi, Ryan. Pune Ryan mâna și joacă. Hai, Căline, lasă și retul ăla! Atât rămân în centru, Călin. Bravo, urcă, Darius. Hai, Mateo! Ei, Dă mâna cu el, te rog, Mateo. haide, fă o mică, rezi. Pune mâna pe minge. Ia-ți metri, te rog, ia-ți metri, lasă-l să bată. Mati, urcă! Și dai la adversar, mai. Ieși! Alex! Ai dat-o prea tare acum, Matei. Hai, Filip! Haide, haide, Adem. Băi, Filip, ia vină mâna! Hai, Adem, bate. Nu se poate, mă. Iar s-a poartă, iar dau cu mâna. Adem. Lasă-l, mă, încoace. Ursu! Atent! Bravo, Băi, Adem, Adem, haide, bă, Ajută-l, băiate. ajută-l! Bravo, și du-te pe Alergă, a făcut pe el. Patrick, a dat cu bala lui! Și gol. Hai, Vladi! Hai, Vladi! Urcă, urcă. Hai, Mateo! Cere, Mateo, și tu vorbiți între voi! Sus. Hai! Hai, Darius, înapoi. Bravo, băi, amândoi! Mingea jos. Hai, Vladi! Mingea jos. Mateo, Haide, ajută-l! Ryan. Hai! Uite. Hai! Băi, Ryan, nu mai ai nici viteză, bă, nici viteză nu mai ai. Deci pe Haide, cuvântul Vlad. meu, dacă mai ai viteză, Călin! deci nu mai ai. Hai, Patrick, nu mă las! Intră în centru, Mateo! Bravo. Intră în centru, Mateo! Intră în centru, Mateo! Bravo, Ștefane, nu-i nimic. Bate corner, Ștefan. Hai, Patrick! Darius, Sebi, la bară! Alex, ești cu minge! Haide! coborâți acum. Dă-i-o! Oh! Bravo, Adi. Mateo! Bravo, bravo. Vladimir după el, dublează Mateo! Stop, Ștefan! Dublează Mateo! Bravo, Bravo! el. Haide, Să te Patrick. văd, Dinu! Haide! Portar! Zi pe el! Bravo. Vladimir, la tine vine Încă o dată. Sebi! Bravo, urcă acum. Ia vezi, deschide-i Darius unghi. Bravo, Aran. Alex. Vezi în fața porții. Bravo. Hai, Alex, de ce mă opresc? Haide, ești cu el! Bravo, nu-i nimic. Ștefane, dă-i gol, Ștefane. Hai, Dă-i-o, dă-i-o! Haide! Un latul, mă, Ștefane! Pune-mă și tu latul! Alex, dacă te-a făcut, mă ridic și plec după ea. Mateo, mai merge? Îi joacă! Ryan, când dai, dar dă-i în forță. Ștefane, vino aici, Teddy. Ryan, dacă nu dai gol, te mănânc. Du-te în viteză. Acum! Urcă cu ea, urcă cu ea, Hai, urcă cu ea, hai. nu iese, nu iese! Băi, Ryan, Dă-i-o! bă. Da!
faci, Ryan? Eric, pas greșit! Bun, Dinu, treci fundat stânga. Eric, dă-i pasul corect. Primul pas. Mateo, vină la mine. Dinu, Bravo. treci fundat stânga. Dă-i-o. Hai, Ștefan! Fără faul, fără faul. Uite, Ryan, ce se întâmplă, Ryan, vezi? Vezi, Ryan? Dinu. Păi nu suntem... Da. Vladimir, du-te pe fundașul stânga, urcă din. Pe fundașul stânga, Vladimir. Acolo. Acolo. Hai, Alex. Hai, Alex. Sebi, de ce ești decisiv în el, Sebi? Că Hai, Ștefan! Hai, Ștefan! ești mai Hai, mic. Ștefan! Sebi, Hai de mine, ești mai mic, bă, mă, tu băiate, decisiv, mă bă. face. Băi, Ryan, câte vrei? 100? Dinu primește. Urcă cu ea. Vladimir, protejezi. Ia uite, vezi? Nu-i nimic, nu-i nimic. Vino, vino, Dinu. Bravo, băi, urcă. Hai, Alex. Acum, Vladi, Dinu la tine. Fără faul. Vezi că e mare, vezi că e mare. Haide. Bate Dinu mai repede, pleacă Vladimir. Schimbă, Ștefane. Ryan, tu dați dincolo, nu mai voi pe telefon, da? S-a înțeles? Nu înțelegi, Au nu mai departe. te primești. Băi, ai înțeles? Da, numai tu. Urcă, ia vezi. Mai sus, Alex, mai sus. Roti, Roti, coboară, coboară. Bravo, băi, Matei. Ieși, Bravo. Alex. Bravo. Excelent. Atât, atât, Hai, Dinu. nu las, nu las! Ieși, Alex. Hai, mingea! Nu-i da faul. Să nu-i dai faul. Te rog. Bate, Stai Matei. în fața mingii. Ei, Hai, oameni! Vladi, Ștefane, vină la om la careu. Linia de 6, rotare. Pe linia de 6, intri, rotarul. Ești din careu, Ștefan! Ești din careu! Ești din careu. Mai sus, rotare, rotare. Mai fă un pas în față. Ștef! Vino aici, pe linie! Nu, arbitru, Zidu. Sebi, pleacă de acolo, vino aici, Sebi. Vino, mă, la om. Ursu atent. Hai, Ștefan, vino aici! Matei, îți faci prea mare elan. Dă-i, mă, Vladi. Vladi, căpățână. Hai, hai, hai! Ei, faul, domnul arbitru. Hai, mingea! Faul, domnul arbitru, întoarce. Pune mingea jos. Hai, Eric, bate. Dă, mic, repede. Hai, Așa, Ștefan, ei. bravo! Bravo, Darius. Vladimir, Muto, tu muto, acolo, muto, acolo. muto. Bă, Eric, dar Dă-i-o! nu mă asculti. Dă-i-o! Eric, de ce nu mă asculti? Eric, de ce nu mă asculti să mut mai departe? Du-te, Ryan, atacant. Deci fă, mă, Eric, la pas. Ia vezi. Bravo, și tu faci ce și pleacă. Nu las, nu las! Pleacă. Ia vezi, ți-a plecat. Dă-i-o! Dă-i-o, bă, Darius, bine! Haide, Alex! Ieși! Ieși! Bine! Dă-i, bă, băiatule, pas! Anca! Aia, dă-i Anca! pas, că nu poți să dai gol astăzi. Nu poți! Rotare, ești acolo, te-am scos din offside. Dă-mă și mie. Ești el. Hai, asta e gata, Atent, putea. Alex. E minge ușoară de băgat în cuie, bravo. Pereche. Ia uite, Iuri, vino aici la domnul 11. Hei! Dai terenul, Dinu. așa! Bravo, Sebi. Pereche,
Pereche, ține-l în fața ta! Hai după el, Iuri! Urcă-te ea! Urcă-te ea, Iuri! Bravo, urcă-te ea! Dă-o mai tare, ia! Haide! Urcă, pleacă, Iuri, pleacă! Și Iuri! Băi, dar eu cum încet cu pase? Și să nu mai zic, nu mai mult asta, n-am ce să mai vă fac. Nu vrei să înțelegeți, nici ăla nu vrea să înțeleagă. Nu poate să dea un gol. Ia, bravo, bravo. Haide, urmărește! Vreau să dai pasul bun. Coboară încetul din nou. Bravo! Hai, Iuri ia vine din cooperare, spate! hai. Bravo, Hai. copile! Opa! E fault, Eric. Taci! Dă-i mai repede, pleacă! Dă-i-o! Pleacă, Ryan. Băi, jucați bambilici, mă, bambilici. Trăgetul din nou! Bravo, e trăgetul! Bravo, urcă, Rodi, urcă! Pleacă, Iuri, pleacă! Haide sus, haide sus! Ieși în el, Dă ieși în la el! partea. Eric bate. Eric Băulean. Zi-o, aranjează zi. Urmește cu rotarul. Vladimire, primul zid, al doilea rotar. Darius, următoarea tu bați, da? Lasă-l pe Eric acum. Corect, Vladimir, bravo, copile, bravo! Așa Emi, pleacă de acolo, ia om! Dinu, pleacă de acolo! Lasă-l pe Iuri! Dinu! Bă, nu să dai și un gol. Ștefane, ține-i în fața ta! Ia uite, dacă dai Așa. peste zi de gol. Dacă dai peste zi. Atentul sus! Dacă dai peste zi de gol. Bravo, Eu băiat! zic peste zi, tu dai partea cealaltă. Bravo, Alex! Bravo, Alex! Ce bravo. Dacă ține sus, ești pe centrare, te rog. Ieși de acolo! Ieși de acolo! Urcă, urcă! Hai, Ștefan! Hai, Ștefan! Hai! 3 contra 1, dă-i-o! Am atât. Fă-l! Fă-l! Am Fă-l! Darius, dacă te face... Haide sus, haide sus! Oh. Bun! Dă-i repede. Ia vezi. Băi, Ryan, stai bă atacant. Peste Ryan, pleacă Ryan. Ia să. Hai, Ștefan, cobor cu el! Bă, ți-am și zis, bă. Câte, dacă dai... Bine, Alex! Hai! Băi, Ryan, nu poți să-i pase. Bravo, băi, Alex! Nu poți. Ieșiți! Bate, haide. Băi, Matei, stai și voi mai sus, sunteți la pas. Du-te Căline, care ia să om, dai Lotaru, ca. ia om. Eric, Eric, Căline, ia om! Eric, rămâi ultimul, Eric. Că nu e nimeni, rămâi. Dinu, o respinge, vine la tine, Dinu! Urcă, Călin! Nu de linie! Bravo, bate out rapid! Bate, Călin, că e autul tău! Primește Dinu! Mai bat o dată, Călin, atenție cum bați! Primește Dinu, lângă linie! Lângă linie, Dinu! Haide, haide! Patrick, o joacă înapoi, acolo stau! Pleacă, Ryan. Așa, bravo. Băi, Matei, tot bă, mai sus și voi. Pleacă, Patrick! Stați cu curul poartă.
Hai să recuperăm! Hai Căline, urcă și tu. Area, recuperează Hai mingea! Căline. Bă, recuperează mingea! La faul. Dă-le gol! Dă-i gol! Offside clar. Uităm pe VAR? Putem să ne uităm pe VAR? Lasă că după aia nu mai mă lasă. Recuperează! Bă, recuperează mingea tu! Hai Căline, hai Căline, hai. Ăla e bravo, iau spre poartă, viteză! Viteză, dă-i gol! Ești, diagonală. Bă, Ești Raia! cu mâinile. Bă, băiatule, driblează-l, bă, și tot, Urcă, cu mâinile ești. Cum, bă, cum? Recuperează mingea, haide! Haide! Hai să recuperezi! Hai, Fortnite, hai! Dacă Dinu. Ce mă rotare, măi, a șaptea rotare. Joacă mai simplu. Filip, Filip, coboară. Deci fă-i Acum, margi, Patrick, acum, nu Patrick, ce se pressing, face. pressing, Vezi că te pressing, plimbi pe pressing, teren. pressing. Fă preluare. Hai Călin, hai Căline. Urcă, du-te Hai la Roti, bal. hai Roti. Hai Mateo. Hai, Raia! Ești Dinu la margine. Hai Dinu, ajută-l. Bine Călin. Ia de-aia de la... Băi, Alex, băi, te iau ăștia la națională! Gol! Hai sus. Dă-i-o pe culoar, dă-i-o! Dă-i-o! Vreau să driblez portarul, Hai viteză, Patrick, hai viteză, Patrick, viteză! nu mă las. Bă, picosule, bă! Bran, picosule! Ia uite să avem cum ai. Hai Căline, dă-o. Hai Filip. Viteză, viteză! Zi la domnul arbitru să dau o față. Bravo, bate autul, bate autul, ia uite și bate autul. Dinu, Dinu, Hai, Dinu, nu hai, mă Dinu, dă hai, eu! Dinu. Lung de linie, Dă-i. atenție. Bate dată, te rog. Iau, mulțumesc. Din spatele liniei, fără să ridic picioarele. Pleacă Dinu. Patrick, centru, Patrick. Dă-i-o, mă. Hai Patrick, nu mă las, nu mă las. Nu mă las. Hai. Șor, mai atacat decisiv, Căline. Acolo, Patrick, Dinu, dublez. Acum, hai, mă. Eric, ești bezmetic, păstrează-ți postul! Bă, Bravo, Roti. Paul. Hai, urmărește. Dinu, joacă tu în locul lui Filip, lasă-l pe ei atacat. Deci pe partea lui Călin, da? Pe partea dreaptă aici. Iuri, atacat central. Bran, stai bă, atacant! Nu e rău, dar mai auzi, Dinule? Am și Bă, masă. nimic! Patrick, tu! Nu-l lași. Leagă cu 25. Călin. Urcă, Adem, bravo! Bate Adem, oricum tu bați! Adem, bat! Pleacă Ryan! Bravo, băi! Bravo, Ryan! Bravo, ei! Hai, Ryan, recuperează! Hai! Hai, Ryan! Pleacă. Haide! Bravo, Călin! Haide, Iuri. Matei! Hai, Patrick, nu mă las. Joacă cu fața!
sau făcut. Bravo, Acum peste el. Acum peste el. Nu se mai întoarce. bravo. Urcă ca ai spate. De ce mă opresc? Echilibru. Fă-ți tu antrenamentul și du-te după el. Călin are 2 luni de formă. Bun și așa. Go! Haide, Iuri! Go! Șut! Băi, Bun, Rotaru! Căline, ia locul lui Rotaru în centru. Călin, ia locul lui Rotaru în centru. Rotare. Atacă care o rot. Mateo! Mateo, bara a doua, roti în centru. Roti în centru. Centru. Iuri! Du-te că nu mai trebuie să stau lângă adversar, trebuie să dau gol acum. Rămâi la acolo, Alex. Haide! Iuri, ai dat gol? Bucură-te! băi, ce acolo, băieți? 9-50. Recuperează, Ryan. Haide, haide! Merge minge. Hai! Hai, Căline! Alex, ia în brațe! Respiră! Dinu. Băi, Patrick! Da. Cine joacă pe stânga, mă? Du-te acolo, sus! Schimbă! Ia-o, Dinu! Bravo! Pleacă, Patrick! Dă-i o ande mai repede. Bravo, copii, bravo! Iuri, atac! Dă-i-o. Băieți, Bravo, dați Călin! colegi. Hai, Patrick, dă-o! Hai, Iuri! Așa, măgărușu, bravo. Și vino cu centrare. Bravo. Alex, bravo! Rotare, pune mingea jos! Dinu! Rotaru! Da, mă, Dinu! Dă-i-o! Așa, mă, copile, dar mai tare și mai repede! Iuri, la viteză! Pane, hai că te plimbi. Hai, Patrick, mai repede! Ești Iuri, în margine! Hai, Patrick, dă-o! Edi. Dă-o, Mateo, dă-o! Bravo, luați-vă gecile pe voi. Haide, Dinu! Urmărește! Așa, bravo! Băi, da. Iuri, fă-l! Protejează că bați pe. Bun! Hai, Călin, bate! Eric, ești în centru. Eric, Acum hai, lung de hai, linie. stai, chiar dacă n-ai un centru. Dă-i, Haide! Rot! Ia uite, Eric. Hai, Patrick! Bun, Căline, vină la mine! Băi, Darius. Dar nu... Bravo, Băi, Patrick! Ate, Patrick! Ate, ce Ia uite, faceți, David! bă? Bagă mai mult! Băi, Eric, ai 2 metri, bă, tu trebuie să dai. Mateo aici în centru! Uite, Mateo! Ăla, Una, două, Dinu! Bravo amândoi! Hai, mă retrag, hop! Hai, Filip! Dreapta tu! pleacă Ryan, ia-vă, sculoare. Ia-vă, sculoare. Hai, mă, copile, dai-o! Hai, Darius, hai, Darius. Mă, mută unii și tu mai repede, că n-aveți pic de blană. Patrick! Hai mai repede! Yes! Bravo, Ryan.
Pleacă Fortnite, Filip! așa Pleacă se Filip! Fortnite. 10, Fortnite. Filip, dai-o! Au fost amândoi, domn arbitru. Filip, Filip, vino mă în tușă, calcă tușa unde spun eu. Rotare, Urcă! Urcă, aici, Alex, mă. că ești atacant! Uite-o, mă. Haide, haide! Bă, dar nu pot să bat piciorul să minți. Un, doi. Nu mai merge. Bravo! Bine ai încercat. Dar dă-i mă, Matei, mai tare, Urcă, mă! Ștefan, urcă, urcă! Dați locul acum, Matei, mai repede! Urcă! Recuperează Rai! De apă că te bag înapoi. Haide, Filip! Ei, eu, Filip, pleacă Filip. Rotarul! Lasă-și, Vladimir, Și te Roti bate. schimbă. Are, dă o viteză! În viteză! În viteză! Ia-vă! Foarte bine, Alex, bravo! excelent! Alex, cal, Rotaru, ia-o pe acolo, prin spate. Sebi, fundaș central. Dinu stânga. Haide, haide! Dă-o la poartă! Nu poate să dea până acolo, Filip. Vino mai aproape de centru. Ei, Hai, Ștefane! Alex! Hai așa, haide! Un, doi. Bravo, Eli! Ieși, bă, afară! Hai, bate! Urcă în lung de linie! Urcă! Hai! Bravo, Vladimir, acolo trebuie. Sau bravo. Și? E Hai, bine Filip, unde hai! e la Sebi. Hai, Filip hai. trebuia să fie acolo. Hai! Și Vladimir nu se Hai, toarce. Vladi! Hai, Dă-i! mingea. Dă-i gol! De dreapta! Hai, Ștefan! Haide! Hai, urcă, urcă, Vladimire, că stai acolo! Hai, copa! Dă-i-o, mă, și lui stânga aici! Haide, Filip, nu mă opresc! Filip, vină la mine. Bravo, și dreapta! Hai, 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 hai! O, ăsta, Patrick, scuze-mă, Patrick, aici, bandă stângă. Nu lași, nu lași! Bravo! Hai, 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 hai! Hai, Patrick, bate mai repede, pleacă Anca! Pleacă Anca! 9 metri. Urcă, Anca lângă linie, Anca! Go, go! Hai, Anca! Hai, Ștefane! Urcă! Urcă, bă! Bravo, dai! Hai, Ștefane! Că dai! Domn arbitru! Sebi!
Mateu! Vino aici. Uite frunări. Hai, număra, număra! Portar, portar, portar! Și pas, hai, pas, hai, pas, hai, pas! Hai, pas, hai, pas! Nu se mai întoarce. Alex! Și ies! Bă, Edi! Edi! Cum raste? Iuri, mai aproape, Iuri, mai aproape de el. Dă-mă la poartă, fă-ți-o bine. Da. Roti, roti! Și pleacă patru. Bravo, Iuri, bravo! Hai, Mateo, hai, Mateo! Mamă, ce șut a dat Edi. Mai repede. Mateo! Schimbă cu Vladimir! Aproape de el, mai aproape. Acum încearcă cu Vladimir. Filip! Ia uite Filip! Bravo, Hai, dau, dau, dau! Bravo, Matei, bine, bravo. Filip! Mă! Patrick! Hai, Patrick! Șut! Fă-l! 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 Go! Hai, Filip! Coboară! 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 Hai, bot! Bravo, Călin! E, Căline, ești cu fața! Căline! Ești cu fața! Ai prioritate! Bă, unde linie? Unde linie? Foarte frumos, bătut! Bravo! Simplu rotarul! Bravo, Matei, bravo, Tati. Schimbă cu patru.